Bună ziua, ea este doamna Florica Cherecheș. Este un specialist în ecologie și în problemele de mediu și am vrea să ne răspunde la câteva întrebări. Care considerați dumneavoastră că sunt principalele probleme din oraș? Sunt consilier local, membru al Consiliului Local Oradea și sunt implicată într-adevăr și în probleme de mediu, pe lângă probleme legate de social, de protecția copilului și a familiei. Sunt multe probleme legate de mediu în acest oraș, dar în primul rând ceea ce trebuie să ne preocupe pe toți este curățenia. Apoi este și problema poluării. Parte din această problemă ține de noi și putem să o rezolvăm, parte din ea nu putem să facem mare lucru. Mă refer, de exemplu, la ceea ce trebuie să acceptăm așa cum este, numărul mare de mașini care poluează. Ceea ce noi putem să facem este să încercăm, ca și Consiliul Local, ca și Primărie, să fluidizăm traficul, să nu trebuiască mașinile să stea așa de mult una în spatele celelalte, să meargă cu viteză mică, pentru că atunci gazele emise sunt mult mai rele, mai multe. Și să facem căi de acces între diverse cartiere, tocmai de asta s-au construit poduri mai multe, s-au construit drumuri de legătură între cartiere, în așa fel încât oamenii să poată să circule mai fluent. Credeți că la nivel național învățământul românesc promovează destul valorile ale ecologiei, ale limitelor pe care ar trebui să le avem în satisfacerea nevoilor noastre? Învățământul, sigur că promovează adoptarea unui stil prielnic protecției mediului. Profesorii trebuie și cred că își fac datoria să învețe elevii, dar nu se poate să îi și urmărească. Elevii trebuie să înțeleagă și să-și asume această responsabilitate de a proteja mediul, de a ști că ceea ce rămâne în urma lor, indiferent ce fac, este mediul în care ei vor trăi, ei și copiilor, la rândul lor, când vor avea și ei copii. Și din cauza asta trebuie să fim responsabili, să nu distrugem resursele. Este vorba aici de educația pe care copilul și tânărul o primește în familie și în școală, educația pentru mediu. Apoi simțul civic și responsabilitatea civică, aceea de a observa orice abuz care se întâmplă și de a-l opri pe cel care vrea să strice ceva, care, eu știu, zice că tunde un copac și îl tunde de tot, îl taie, pentru că știm foarte bine că avem nevoie de copaci, avem nevoie de spații verzi ca să avem un aer mai puțin poluat. Și în legătură cu noile surse de energie, credeți că se investește destul de mult sau sunt oamenii preocupați destul de mult pentru înlocuirea surselor de energie poluante? Cred că s-au făcut pași importanți în România în a folosi și alte surse de energie, pentru că oamenii conștientizează faptul că resursele noastre la un moment dat se vor epuiza și nu putem să mergem pe resursele tradiționale de energie și s-au alocat bani și de la Uniunea Europeană și de la Ministerul Mediului în România pentru ca oamenii să fie ajutați să își facă, eu știu, să-și pună panouri solare pentru captarea energiei solare, pentru captarea energiei eoliene. Sunt tot felul de alte sisteme și cred că aceasta este o direcție în care România va progresa în următorii ani. Ok, mulțumim foarte mult! Cu plăcere! Eu pot să am o părere mai deosebită din cauza că mă ocup cu mașini și chiar reprezint o marcă Toyota care este lider în domeniul mașinilor cât mai puțin poluante. E un lucru foarte important și o să fie cât mai important cu cât merge timpul mai înainte.
Din păcate, oamenii încă, mai ales în România, încă nu simt efectul respectiv, nu simt nici măcar beneficiile care ar avea din cauza unor mașini mai noi, nepoluante. Dar asta o să se schimbă în timp, probabil. Ce importanță au tipul, consumul și vechimea mașinii respective? Odată, cu cât mașina e mai veche, cu atât tehnologia este mai veche și cu atât poluează mai mult. Inclusiv și consumul e mai mare. Ideea principală ar fi să fie mașini cât mai noi, cu o tehnologie cât mai avansată, să fie o mașină hibridă, electric, putem să spunem, care în ceea ce privește poluarea directă oarecum are zero, indirect are, din păcate, destul de mare, având o baterie care, la momentul producerii și casării următoare, e foarte poluată. Dar, cu timpul, probabil, în următoarele 10 ani se va rezolva și problema asta. Și am vrea să vă mai întreb dacă dumneavoastră ați cumpăra o mașină care poluează mai puțin, dar costă mai mult. Din păcate, trăim în România și cel mai important lucru e buzunarul, banii. Normal, da, ar fi răspunsul da, fiindcă, de exemplu, din 2016 o să intră ca și normă de poluare în domeniul auto Euro 6. Și peste tot în lume și în România o să fie la fel, impozitele, taxele anuale la mașini vor fi plătite în funcție de poluare. Deci dacă ne gândim logic, atunci poate că la momentul respectiv inspecția e mare, dar în timp se va recupera diferența. Momentan noi reprezentăm Toyota, unde Toyota e liderul în domeniul mașinilor hibride, nepoluante sau cel mai puțin poluante. Deja am ajuns la varianta că e cam la același preț ca și un diesel de aceeași putere. Oamenii încă nu înțeleg de ce trebuie luat hibrid în loc de diesel. Încă nu suntem familiarizați cu ideea. Dar hibridele, mașini hibride care au un motor pe benzină, care oricum poluează mult mai puțin decât dieselul, nu vorbim doar de emisie de CO2, ci sunt multe alte factori poluante. Hibridele au avantajele extraordinare legate de poluare și ca și preț sunt deja cam asemănătoare. În următorii ani, probabil în următorii 10 ani, vor fi mai ieftine. Încă vreo 10-15% se preconizează. I'm a new soul, I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake. La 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 la. Strange world.